Fetele antrenate de Diana Timofte s-au întors de la Mangalia cu 5 medalii și un titlu de campioană național. Aceste rezultate nu au putut fi trecute cu vederea, iar antrenoarea și-a dus elevele în fața mass mediei locale pentru a le putea prezenta așa cum se cuvine. Rezultatele au fost cu atât mai bune cu cât aceasta a fost prima participare a acestei grupe la un campionat național, fiind proaspăt înființat. Doar Ioana Luca a mai cunoscut gustul competițiilor, aceasta fiind deținătoarea titlului de campioană a României în stagiunea de anul trecut. Bun găsit! V-am invitat la această conferință de presă ca să vă prezentăm 5 fete care au fost medaliate la campionatele naționale de fete la box. Dar mai multe detalii despre acest concurs o să vă dea antrenoarea care a fost cu el acolo, și anume Diana Timofte. În perioada 9-14 la Mangalia s-a desfășurat campionatul național de juniare și tineret, unde noi am obținut 5 medalii, una de aur, una de argint și 3 de bronz. După cum urmează, în dreapta mea Tico Andreea, 48 de kilograme, medaliată cu bronz. În stânga mea Luca Ioana, 52 de kilograme, locul întâi. Următoarea Chiriac Cristina, 46 de kilograme, locul 3. Sora ei, Chiriac Andreea, 50 de kilograme, locul 2. Și Stoiculescu Silvia, 48 de kilograme, locul 3. Mă așteptam la 3 medalii, una de aur prin Luca Ioana, chiar mă așteptam să ia medalia de aur. Și s-au descurcat foarte bine și celelalte și au obținut și ele. Astfel am participat cu 5 sportive și am luat 5 medalii. În semifinal am boxat cu o fată de la Tulcea. A fost un meci destul de greu pentru mine, iar în final am boxat cu o fată de la Bistrița. Finala a fost, de fapt, în semifinală, pentru că sportiva bună a fost cea din semifinală. Cât de des aud indicațiile din colț în timpul meu? Mai mereu. Afară de fetele care v-am prezentat acum, au mai fost săptămâna următoare, și adică perioada 15-20, tot la Mangalia, campionatele naționale de box feminin, dar senioare. Și prin sportivele Proțenco Cristina și Stoica Laura am reușit să mai luăm încă 2 medalii de argint.